rece generator. Și acum că s-a oprit ploaia, e timpul să ne apucăm de peretele din dreapta, să dezvelim din nou lemnele, să le aducem pe fundație și să ne apucăm de treabă și să sperăm că nu mai vine încă o tură de ploaie. Și chiar vreau să-l termin azi și peretele din dreapta, că după le pot îmbina și pot face parterul. Am însemnat tălpile, le-am pus pe poziție, le-am bătut la un capăt ca să mi le țină și acum voi face întăritura pentru legătura cu peretele de la baie. În mod normal, la celălalt perete am făcut-o diferit, cu câte 3 bucăți de 250 de mm și cu spațiu între ele, dar cum le-am avut debitate și le-am pierdut, o să pun o bucată întreagă, că tot o am tăiată. Mai faci și excepții pe șantier, că nu poți, na. Și când te grăbești și nu mai ai răbdare și vrei să le faci mai repede, bă, ce crezi, mă? Universul nu te ajută și nu-ți iese. Și atunci ce faci? Reconfigurare traseu. Am fost, am refăcut bucățelele de care aveam nevoie și acum hai să le îmbinăm. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Sfat, când aveți de scos un cui, mergeți și luați ranga. Ciocanul s-ar putea să-l rupeți foarte repede dacă îl tot forțați la cuie. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Bun, și a venit și echipa de șoc și acum ridicăm pereții, în sfârșit, nu? Da! Trebuie să-i tragem și mai spre noi, că altfel nu ne cadă.
Zici că i-am făcut în hârtie să-mi dau. Hai mai la mine? Cam atât? Bă, Călin, Zi! reglează, pune acolo la clișă, uite, eu am o aici, asta mi-e bună. Asta mi-e cam bună aici. Nu ține o trei, nu treacă de aici. Stai așa, stai bă, că mi-aș. Dă mai tare muzica, bă! Așa a făcut și cu Bobby. Never gonna look back, 'cause damn I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change, slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. Stai să închid geamul să nu fie curent. Take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head and my heart. I've been chewed up, spit out, torn apart. From picking up all the pieces is a form of art. Ne pregătim să ridicăm și peretele din față. I'm never gonna look back, 'cause damn I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change, slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. Hai, să oprește, nu. Hai, nimic. Revine, el înapoi.